Hei, prieteni, sunt aici cu... Ok. Astăzi vom juca pe aplicația Game. Primul joc vrei să fie Space Orbit? Nu, automatic drop. Care? Automatic drop. Automatic Drop. Oh my god. L-ai găsit? Taiuleac, automatic... Unde ai record 26? Ok. De ce nu zici așa? Bine, încep eu acum. Stai că nu... Jocuri populare continuă să joci. Dar stai, Alina, că eu am început deja. Space Orbit, Gravity Ninja, Halloween, Robot Rise. Deci care ai zis? Asta, cum se numește? Stai, mie mi-arată reclamă. Automatic Drop, ok. Încep eu? Eu deja l-am făcut, stai că zic acum scorul meu. Stai. Imediat. Că am logică reclamă. Alina Game. Da. Asta. 43. Ok. Eu am 12. Deci este 1-0 pentru Bobiș Game. Acum vrei să jucăm Crazy Cat? Da. Ok. Cât e scorul? Eu am 68 scor, tu ai 71. Ba nu, 75. Eu am început Crazy Cat. Eu am început și am scor 2. Eu am deja scor 5. Hai că mă las bătută. E 2 până acum 0. Acum jucăm Space Orbit. Care? Space Orbit. Așteaptă o secundă. Aici. Hai să vedem. Eu încep? Da, eu deja am început, Alina. Ok, stai că încep eu. Eu am scor 6 și am și pierdut. 7. 6. Eu scor 7. Ok. Deci eu am greșit deja 3 din 5. Eu o să aleg acum Halloween Hit. Halloween hit-ul se putea asta. Joc eu prima. Ok. Da, sunt prea bună la jocul ăsta, nu mă vei bate. Hai că încep și eu. Dai și Ok. ai pierdut? Nu. Sper să pierzi. Gata, am pierdut. Cât scor? Dar nu știu că am reclamă. Și că la tine nu știu, că am reclamă. 270. Eu? Nu, eu. Stai o secundă. Așa, gata. Eu am scor 400. Deci eu am greșit 3 și tu una. Hai să mai... o să mai... Ce scor ai? 400. Deci eu am greșit 3 și tu una. O să mai jucăm un singur joc. E un până acum am 1-3. Îl pun eu, 1 plus 2 egal 1 plus 2 egal 3? Da. Sper să câștig că am emoții. Da, știu și eu, e greu jocul ăsta. Ok, hai, eu încep. Eu am început deja. Știu și eu. 2 minus 1, 1. Uai! Deja fac cel mai mare scor. 4 minus... Nu. Te-am făcut scor 71. Eu am 73, deci tu ai greșit 2 și eu 3. Am ales să jucăm azi 5 jocuri. Și am zis, Dar nu, trebuie să jucăm până la 4. Cine face 4 primul? cine face 4 care a pierdut primul? Da. Ok. Eu pun Ciubo.
jocul Oh my. ăsta. Stai că nu l-am găsit. Așa, continuă să joci, vezi totul. Eu acum îl caut. Ai pierdut deja? Acum cauți tu. Da. Dar nu, și-am pierdut 7. Cât ai scor? 7. Stai. Nu. Eu am scor tot 7. Mai jucăm un joc, poți să-l aleg eu? Da, oricare vrei. Ok. O să aleg Kicker King, ăla cu mingea și trebuie să arunci la coș. Cum se numește? K-I. Deci. K-I. Stai că nu găsesc K-I. Ki. Ți-a apărut cu mingea? Q. King. Kim. Deci K-I, C normal, K, Da. R, Da. K-I-N-G. Da. Cu mingea. Da. Ok. Eu am început. Eu am greșit la scor 3. Stai. Eu am scos de acum. Scot 3. Mai jucăm o dată? Stai puțin că am reclamă. Da, și eu. Ok, eu am început din nou. Tot Kicker King acum. Ok, hai, zi tu. Nu știu, vreau să pun un joc care mă pricep. Eu, extra mult. Așa. Ok, deci ce joc vrei? Skip. Zi cum se scrie. S. Da, P. da, I. da. K. Spiky Fish? Da. Ai, stai, că ăsta e greu, frate. Eu acum îl încep. Eu am record 11. 16. Ok. Deci, eu am greșit cele mai multe, așa că eu o să trebuiască să fac unghii semi-permanente. Bravo! Ok, voi opri și vă voi arăta o poză cu unghiile mele după ce mi le fac. Așteptați o secundă. Ok, am revenit. Eu deja mi-am făcut unghiile. Stați o secundă. Așteptați o secundă. Eu o să-mi arăt unghiile în videoclipul următor. Pentru că acum nu mai pot. Nu uitați să dați like, abonat dacă nu ați făcut-o deja. Și pa!